Înseamnă că trăiești o nouă primăvară, cu mult mai frumoasă decât precedentele. Primăvara, anul timpului renașterii, al trezirii la viață, face ziua de 8 martie cea mai plină de triunătate, zâmbete și căldură sufletească. Poate fi vorba despre mamă, soție, iubită, bunică, soră sau colegă. Important este că ne simțim mai speciale, pentru că suntem cu adevărat deosebite și pentru toți facem viața mult mai frumoasă. Ziua asta să vă fie un prilej de bucurie, să simțiți mai puțin apăsarea grijilor și să vi se umple gândurile și sufletul de căldura primăverii. La mulți ani, scumpele mele colegi, fiți înconjurată de căldură, tandrețe, armonie, dragoste, înțelepciune, zâmbete de copii, bunăstare și sănătate. Nu există prilej mai minunat decât dăruirea cea care o dai zi de zi, bucata ce este mai bun din tine. Să poți să înveți cu înțelepciune și răbdare pe cel ce a venit la tine. Pentru călăuzirea pașilor pe drumul vieții și științei, pentru învățarea și cunoștințele dăruite, să aveți parte de șoaptă de spăr și de drag, să fiți mereu model de corectitudine profesională. Bucurați-vă că și numai bucuriile sunt tămăduitoare și numai bucuria pe care o aducem altora se întoarce la noi și mai vie. Sănătate, împliniri și tot farmecul vieții alături de cei dragi. Femeile căreia umanitatea datorează continuitatea și perpetuarea vieții a fost și va fi elogiată în cântece și opere artistice. Toate gândurile bune vi le aduc prin acest cântec. Cu drag, respect și plecăciune în fața colectivului pedagogic al Gimnaziului Puștește de Jos de la Lilia Paca. Orice copil, în parte mama,
Domnul